Mergem spre casă, puțin supărat, căci iubita mea s-a dus cu un alt bărbat. Ce să mă fac? Jale în sufletul meu. Picioarele îmi poartă pașii sprâmbat, plin de femei și fum cu iz oriental. O tipă brună zâmbind spunea ceva: Picioreți că dracu, hai să stau cafea. Mi-am întors fața către ea, nu am știut ce să-i spun. M-a orbit frumusețea ei, să-i spun că o plac nu știu cum. Da, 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 da. Și-a ridicat puțin rochița în dungi, mi-a arătat că are picioare lungi. Mi-a zis plină de stil: Folosește simțul tatil. ochi de jar m-au amenințat să fac exact ce mi-a spus. Am aprins-o provocat, mi-a zis că acolo-i prea sus. Am deschis ușa la apartament, i-am spus că n-am căldură și nici